David, lumea, popit. Nu uita să dați YouTube și dați-mi un like, subscribe, abonați-vă și nu uitați să distribuiți acel clip care o să-l fac eu cu David. Dacă nu vă place, dați hate. Dacă nu ne place, dați dislike. Dacă vă place, dați un like. Sper să vă placă tot ce le filmez eu. Și filmez Da, am găsit gol. Nu cred. Filmez și eu. Deci noi doi filmăm. Și Mateo pe lângă. Da, am găsit. Uite ce am găsit eu. Loc de reston. Din ăla să facem toți. Ai găsit gol? Da, am găsit gol. Întrebați ce mi se vede Minecraft-ul așa? Când cam folosit textura lui David. Lasă-mă, nu mă omoră Mateo. Așa, eu v-am zis, guys. Mateo e prost. Stai un pic că am 10 torțe. Am doar o torță, mă duc să iau col, că n-am col. Eu am 10 torțe. Vrei să pun eu? Că am 10 torțe, vrei? Am 10, mă, dar nu te mine. Uite. Stai, mă, că tu ai 10 numai. Mie trebuie mai mult. La ce strat ești? La stratul 5. Hai că mișul ăsta duce. Bă, dar nu se mai termină să col. Nu știu. Băi, chiar nu știu de ce nu te vede animația de spart. Nu știu. Ok. Mie mi se vede. Ieri am făcut un tutorial cum să folosi respawn anchor-ul, dacă l-ați văzut, dați un like, dacă nu, nu. Da, dacă nu vă place, Bă, dar ce are, mă? Am găsit reston! Stai, mă, ăla-i stratul 12. Nebun. Eu sparg reston. Și goldul. Goldul te ajută să nu morină. Băi, Ce? revin că nu știu ce are Minecraft-ul. Deci revin. Eu încă mai filmez. Să Ce știi. naibii? O să revenim când o să meargă Minecraft-ul lui David, guys. Nu mai pot să apăs. Bă, dar îți merge inventarul? Da. Nu o să-ți meargă inventarul. Merge. Dar mie nu merge. Mă să merge la bă, bă. Atât te mor. Bă, dar mie nu mai merge să opresc video. O să revenim. Aici, mă duc să-mi prăjesc ironul. Bine, uite. Am revenit și noi, băieți. Acum... Da. Acum suntem împreună cu David. Eu știu cum să fac mai cască. Suntem împreună cu David. Acum am revenit că cum mai merge Minecraft în 2020. Nu mătăm Minecraft în 2020. Mie... 2021, nu. În 2021, da. Filmă odată, mă. Bă, Să bate. Bă, ce să faci? Doamne, unde am ajuns? Bă, stai! Hai! Ăsta e al meu. Uite, am găsit iron. Stai un pic. Bă, să-mi faci și niște bețe. Am pickaxe full. Niște bețe, niște torțe, de ce sunt așa de prost? Torțe. Nu. Shit. Bă, nu mai avem uși aici la mine. Mai avem shit. În casa ta. În casa mea, de fapt. Asta e casa mea! Bă, dar e a lui, să știi. Aia mare, aia exploda, aia era o explozie de creeper, așa-i? Bă, Explozia mea de creeper... când e să facem o ușă, stai. Da. Bă, când e să facem o ușă? Puneți-vă așa, că Bă! Hai să ne punem la somn, eu mă duc în casa mea. Băieți, deci seria asta nu este a mea, am clarificat. Este seria lui David sau lui Mateo. Chiar făcut campfire-ul. Mateo a făcut și l-a pus afară. Eu mă duc să dorm. Lasă-mă, Mateo. Și eu mă duc în camera mea. Asta e casa mea, bă, lasă-mă că asta e casa mea. Asta
mea, mă. Bă, E casa mea. colindătorii, sunt Zic că-i colindători. dai kick, mă. dacă Îi dau nu. kick, îi dau kick. Gata, poți să dorm. Pune-te în patul tău, Mateo. Da. Noi filmăm, cât filmăm? O să pun să puteți să Pleacă dați... de aici că te bat. No, hai, dorm cu mine, hai. Bă, vreau să vă rog să pot să Bă, dar ai și tu mâncat sistem, băi, că vreau să-mi fac un pickaxe. Nu, dar eu... Am iron. Bă, și eu vreau pickaxe de iron. Haideți, mă, că eu nu pot să-mi fac un chestplate liniștit. Am chestplate. Nu pot să-mi fac niște pantaloni. Bă, cum se numește pantalonii? Leggings. Leggings? Haideți încoace, bă, să vă fac pickaxe-ul, de fapt. Hai la prăjit. Bă, mie faci pantaloni. Hai la prăjit de iron. Dar Stai, n-am chiar atât de mult, am doar 11 bucăți. cât îți trebuie să faci din ăla? Stai un pic, că le prăjim, să prăjim aici ironul. Bă, dacă... Guys, filmăm de... Stai să mă uit. Bă, dacă Filmăm de 5 minute. Eu filmez de 5 minute. Pe și eu la fel, pe dacă noi filmăm amândoi de 5 minute. Nu! Eu îmi spawn aici, stai că-ți dau TP. Stai, mă, Mateo, să nu fură nu că te bat. Să nu fură nu că te bat, Mateo. Îl omor. Mai am 2 idei. Hai nu coace. Gata, așa. Cum? Hai să vedem, nu se lăfura, e la prăjit. Fii atent că îi pui acum ironul. Vezi că te bat. Hai mine. Vezi că te omori? Hai mine, guys. Să ne găsesc cu Mateo. Bă, ne-o furat ușile, Mateo, să știi. La mine. Am 900. Bă, dar nu îi corect, am furat ironul. Da, guys. Acum noi... Îi dau, bă, îi dai kick. Dau. Mateo, dacă nu te compozi frumos, kick. Mateo, dă-mi ironul, că de altfel te bat. Dă-mi ironul, ai înțeles? Bă, să auzi să mai și faci. Te-a omorât? Nu e mai la mine. Te-a omorât? De fapt, stai că nu mi-a furat nicio bucățică de iron. Dacă pui atent, bucăți. Minți. Bă, nu bă, ia uite. Stai bucăți, ia uite. Acum am vrut să se pui și pe ea. Guys, cam acesta a fost video de azi. Nu uitați să apăsați Păi și ne furmă. Nu uitați să apăsați butonașul de like, de subscribe și să vă abonați la canalul meu. Cam acesta a fost video de astăzi. E complicat. Dar cum să pui bucăți? Cam acesta a fost video de astăzi. Ne vedem